Salutare, sunt Dragos, sunt din România și trăiesc în Barcelona. Ăsta sunt eu. Și ăsta sunt eu. Și ăsta sunt eu. Acest video este pentru românii ce au ocazia să facă acest curs, ce se numește Udemy. Acum vă voi explica un pic din ce înseamnă Udemy în Spania, în Barcelona. Udemy se desfășoară în cinci țări din Uniunea Europeană, în Italia, Franța, Grecia, Spania și, bineînțeles, în România. Din câte știți, acesta nu este un concurs. Ce poți câștiga prin asta este doar experiență și mulți prieteni noi. Pentru mine acest curs înseamnă relaxare, nu înseamnă nimic stresant. Și asta pentru că am niște colegi foarte haioși și foarte de treabă. Eu fac parte dintr-un grup din Barcelona, ce se numește Production Access. Noi am început acest curs de 2 luni. În acest timp am realizat multe videouri, ce le puteți găsi în YouTube și în Facebook. În Catalunia mai sunt încă 6 grupuri ce fac acest curs. Noi am avut o întâlnire acum 2 săptămâni și am avut un video de prezentare, ne-am prezentat, ne-am cunoscut, iar acum vă voi prezenta grupul Production Access. Gradiel este din Republica Dominicana și are 17 ani. Luis este din Honduras, 17 ani la fel. Said este din Maroc și are 17 ani. Edu din Republica Dominicană, 24 de ani. Acesta a fost videoul de prezentare al grupului Production Access și a ceea ce înseamnă Udemy în Spania. Sper că celor ce le este prezentat acest video și au ocazia să participe la acest curs ce se numește Udemy, să nu spună nu. Pentru că va învăța multe lucruri noi și va avea mulți prieteni. Atât din Barcelona, producția vă salută și așteptăm un video de la voi să vedem cum merge treaba la voi și dacă vă place acest curs. La revedere!